Salut! Noi suntem Lorin și Bogdan, suntem din echipa Miral Robotics și astăzi vă vom arăta cum se asamblează șasiul Strafer de la GoBuild-a, versiunea 4. Vă vom pune pe ecran o listă cu piesele necesare pentru acest build. Toate astea sunt incluse în kitul de la GoBuild-a și nu sunt necesare alte scule decât cele care vin. Pentru acest build vom folosi cele două imbusuri incluse, unul este de 2,5 mm, iar celălalt este de 3 mm. Imbusul de 2,5 mm este folosit exclusiv la șuruburile de la roțile dințate, iar imbusul de 3 mm la restul șuruburilor. Există două tipuri de kit, depinde de anul producției. Una include mounturi de tip bracket din acesta, iar alta include mounturi de tip engine mount. Astăzi o să vă demonstrăm prin ambele prinderi. Dacă ați primit bracket pentru asamblarea șasiului, trebuie să fiți atenți, deoarece acesta nu este simetric, unele găuri sunt plasate mai într-o parte. Mounturile se prind în cenelele scurte, cele cu 10 găuri mari și vin puse chiar în capăt. Engine mount-ul, de exemplu, intră așa. Ele se prind din lateral cu câte două șuruburi pe fiecare parte. Șuruburile sunt de 11 mm cu filet metric. Ele vin în găurile cele mai din exterior. Cealaltă variantă, cea cu bracketuri, implică tot șurubul de 11 mm și se prinde într-un mod similar, dar trebuie să aveți grijă, deoarece, cum am spus mai devreme, sunt asimetrice, iar găurile trebuie să fie înspre interiorul channel-ului. Noi am terminat de asamblat, iar părțile finale ar trebui să arate așa. După cum am zis, este foarte important ca găurile să fie în interior pentru ca șuruburile să se potrivească mai departe în channel. Următorul pas este prinderea channelelor asamblate pe channelele mari. Pentru aceasta vă vom explica ghidându-ne după găurile mari de pe channele și primul dintre ele va veni prins chiar pe mijloc, adică pe a noua gaură, iar al doilea va veni prins pe a doua gaură de la capăt. Acum urmează șuruburile de 8 mm cu care se prind fie engine mounturile, fie bracketurile de channelele mari. Ele trebuie să vă uitați din partea cealaltă, prin gaură unde vedeți filetul și pur și simplu cele 4 puncte vin prinse. Ca să înfiletați mai ușor, puteți pune șurubul, iar apoi să băgați cheia imbus din partea cealaltă prin șurub. Exact același lucru se aplică și la prinderile cu bracketuri. Se pune șurubul în colț, în gaura filetată a bracketului. Și ne putem la fel ajuta de imbus introdus prin channel. Asamblat, corpul șasiului trebuie să arate așa. După cum vedeți, channelele mici sunt aliniate cu, cum am menționat, cu a doua gaură de la capăt și cu a noua gaură sau chiar cea din mijloc. Următorul pas este să întoarce șasiul, iar pe partea din interior vor veni roțile dințate conice. Ansamblul pe care îl va prezenta Lorin vine prins în a doua gaură de la margine în fiecare parte. Pentru acest pas vom avea nevoie de doi rulmenți cu diametru interior de 8 mm și un așa zis thrust bearing cu diametru interior tot de 8 mm, căruia îi vom da la o parte una dintre șaibe. Astea sunt piesele thrust bearing-ului, dintre astea trei vom avea nevoie doar de acestea două și le vom pune una peste alta în felul următor. Pentru simplitate voi folosi o bucată de channel mai mică, dar la fel se prinde osia și de channel mare din șasiu. Rulmentul, după cum vedeți, are o mică buză care nu îl lasă să treacă prin gaura de la channel. Primul pas este să introducem un rulment din interiorul channelului, dar pe partea din exterior a șasiului. Următorul pas va fi introducerea osei prin cealaltă gaură a channelului, cea din interior, și punerea roții dințate pe osie. Dar aceasta nu va fi împinsă până în capăt, va fi împinsă doar puțin.
Următoarea piesă va fi partea cu bile a thrust bearingului, care trebuie introdusă pe osie în felul următor. Iar peste aceasta va veni șaiba, care trebuie introdusă în felul următor. Când avem tot ansamblul gata, putem împinge osia până în capăt. Aceasta va trece și prin rulment și o vom scoate până în capătul celălalt. Următorul pas va fi să introducem un rulment pe partea opusă, dar tot din interior, sprijinindu-se cu buza de channel, iar ținând de roata dințată, vom împinge osia astfel încât să se sprijine pe rulment. După ce ne-am asigurat că osia este introdusă bine în ambii rulmenți, eu voi strânge de roată și de osie, voi apăsa din capăt și îl voi ruga pe colegul meu să mă ajute să strângă șurubul pentru a fixa roata pe osie. Tot ansamblul va trebui să arate așa. Următorul pas este prinderea haburilor de osi. Pentru aceasta vom avea nevoie de un șim. Șimul îl vom introduce pe osie, pe partea exterioară și îl vom împinge până atinge rulmentul. Șimul este acolo pentru a împiedica frecarea dintre hub și rulment. Următorul pas este să introducem hubul pe osie. Acesta va veni introdus cu cele patru găuri filetate în exterior, în felul următor. După ce l-am introdus pe osie și l-am împins până în capăt, îl voi presa din nou și îl voi chema din nou pe colegul meu să strângă șuruburile de fixare. Următorul pas este montarea motoarelor pe șasiu. Pentru acest pas avem nevoie de motor, de engine mount, acest distanțor, un thrust bearing întreg și 4 șuruburi de 16 mm. Vom începe prin a pune engine mount-ul pe motor cu aceste 4 piciorușe spre firele motorului și vom alinia găurile astfel încât cele găurile de la motor să se alinieze cu cele nefiletate din mount. Peste vine acest distanțor care are pe parte o buză săpată în interior. Aceasta vine în partea dinspre motor, astfel încât partea dreaptă să vină în sus. Din nou, acest distanțor are găuri filetate, le vom alinia pe cele nefiletate cu cele de la engine mount, respectiv cu cele filetate de la motor. Îl voi ruga pe colegul meu să mă ajute cu punerea șuruburilor. Pentru alinierea roților dințate este foarte important, cum am zis mai devreme, buza aceasta de la distanțor să fie pe partea din interior, astfel că să nu se vadă. Următorul pas este să punem thrust bearing-ul pe osia de la motor, de data aceasta îl vom folosi complet. Următorul pas este să punem roata dințată conică pe axul motorului. Iar apoi, în timp ce o presăm, trebuie strâns șurubul de la roata dințată. Tot ansamblul ar trebui să arate așa. Pasul următor este să introducem motorul în channel. Acum, ca să faceți viața ușoară pe viitor, puteți să introduceți cu partea cu firele spre interiorul channel-ului, astfel încât să aveți acces la ele pe viitor. Ce urmează este să prindem motorul în channel, acesta trebuie ridicat un pic astfel încât se alinieze găurile și vom pune șuruburi de 11 mm din exterior. Odată ce am pus șuruburile în exterior, vor veni două șuruburi la fel și în interior. Odată ce am strâns șuruburile, ansamblul este pregătit pentru a pune roata și ar trebui să arate în felul următor. Deși nu este bine să rotiți motoarele, noi vom face doar pentru a arăta că sistemul de rost dințate funcționează ok.
Următorul pas este montarea roților, dar la acestea trebuie să avem grijă deoarece ele sunt asimetrice. Partea de plastic este descentrată, după cum vedeți aici este mai adâncită, iar aici este mai dreaptă. Va veni cu partea plată înspre șasiu, astfel încât să nu atingă șuruburile. Dacă roata atinge șuruburile, atunci nu se va învârti și nu este bine montată. Încă o chestie pe care trebuie să o aveți în vedere este ca rolele negre să fie orientate spre centrul robotului. Următorul pas va fi să prindem roțile de hub-uri. Pentru prindere vom folosi șuruburi de 16 mm pe care vom introduce o șaibă. În timp ce eu aliniez roata, îl voi ruga pe Bogdan să strângă șuruburile. Același procedeu îl aplicăm la toate patru roțile, iar produsul finit va arăta așa. Mulțumim pentru vizionare, noi am fost Miraj Robotics, ne puteți găsi și pe site mirajrobotics.com. V-am pupat, ciao!